Salutare tuturor! În acest filmuleț vă vom arăta cum puteți înlocui de sine stătător arc de suspensie pe Volkswagen Golf 3. În descrierea de mai jos găsiți link-urile către magazinul nostru online, de unde puteți cumpăra piesele de schimb necesare. Slăbiți șuruburile de fixare a roții. Scoateți roțile din față. Utilizați o capăt cheie tubulară număr 10. Deșurubați suportul de fixare al furtunului de frână de pe bara de sprijin amortizor. Folosiți o capăt cheie tubulară număr 18 și o cheie combinată număr 18. Deșurubați piulița și scoateți șurubul de fixare din partea de jos a amortizorului. Utilizați o capăt cheie tubulară număr 22. Deșurubați șurubul de fixare superior al barei de sprijin amortizor. Extrageți bara de sprijin amortizor. Montați bara de sprijin amortizor pe dispozitivul special pentru comprimarea arcurilor. Utilizați o capăt cheie tubulară număr 21. Deșurubați elementul de afixare superior al rulementului de sarcină amortizor. Îndepărtați suportul superior, rulementul de suport și cupa superioară a arcului. Îndepărtați arcul. Montați arcul. Montați suportul și sediul superior al arcului, precum și piulița și suportul superior al barei de sprijin.
Amplasați amortizorul sub aripa roții și fixați-l. Utilizați o capăt cheie tubulară număr 21. Strângeți elementul de fixare superior al amortizorului. Folosiți o capăt cheie tubulară număr 18 și o cheie combinată număr 18. Strângeți piulița de fixare inferioară a barei de sprijin amortizor pe fuzetă. Utilizați o capăt cheie tubulară număr 10. Înșurubați suportul de fixare al furtunului de frână pe bara de sprijin amortizor. Vă mulțumim că ați vizionat tutorialul nostru. Abonați-vă la canalul Autodoc și nu pierdeți noile filmulețe. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, dați-ne un like și distribuiți-l și prietenilor dumneavoastră. Vă dorim o zi bună!